Salutare tuturor de la Casa Verde. Astăzi este 24 ianuarie, este zi de sărbătoare. Am început anul cu bine, au venit zile călduroase aici la Brașov și am profitat pentru a face o nouă etapă importantă de la căsuță și anume încălzirea în pardoseală. Am avut nevoie doar de 3 zile pentru montaj. Săptămâna trecută au fost băieții de la Termocasa de-au montat prima dată distribuitoarele pentru parter și etaj, iar ieri și alalteri au venit și au montat absolut tot sistemul din casă. Am ales să fac un sistem de încălzire în pardoseală de tip Tecker cu izolație de 2,5 cu folie aluminizantă și deasupra o tubulatură galbenă nemțească, nu știu acum să vă zic exact marca, dar pot să vă spun că am primit 25 de ani garanție la materiale. Nu, 20 de ani la materiale și 25 la montaj. Haideți să văd de care, că poate scrie aici, nu-mi dau seama. Acesta este distribuitorul care este pentru tot parterul. Aici este turul și returul montat, izolat. Și cam asta ce s-a făcut în camera tehnică. Iar acum o să mergem și în casă ca să vedeți cum s-a executat. Mie îmi place cum au lucrat băieții. Sunt foarte profesioniști, s-au mișcat și foarte bine. Aici este partea de intrare, e parterul. E hall-ul aici. Am intrat în partea de living. În zona aceasta am lăsat gol, pentru că băieții de la care se ocupă cu montajul scării mi-au dat instrucțiuni stricte în ce zonă să nu pun țevile de încălzire ca să poată să facă ei montajul scării. Și normal ca să nu se perforeze. Cum vedeți, tot este montat. La geam acolo și la intrare s-a făcut la pas de 7 cm, iar ulterior la pas de 10. Cam așa arată. În zona aceea, în L, pe peretele acela și aici, tot așa a fost lăsat descoperit pentru mobila de bucătărie. Uitați, este un polistiren de 2,5 cu folie aluminizantă. Reflex termosistem. Ce s-a folosit? Aici este baia. Aici este dormitorul de la parter. Și cam asta este ce s-a făcut aici. O să mergem și la etaj și am să vă arăt și acolo cum s-a făcut, în partea de hol, dormitoare, baie și distribuitorul de la etaj, care se strict doar pentru partea de etaj. Cam atât de aici. Mergem sus să vedeți și acolo. Numai bine. Și aici este etajul. Este dormitorul. Acolo, cum vă spuneam, am pus la pas mult mai des, de 7. În rest sunt toate la 10. Și bine. Holul cu distribuitorul la etaj. Baia. Unde am lăsat aici, am lăsat pentru cadă, n-am mai pus țevi pentru încălzire. Iar aici, dormitorul.
așa e. Sper că v-a plăcut ce v-am arătat și ne vedem la următoarele etape după ce se va turna și șapa. Până data viitoare, aveți grijă de voi și v-am salutat. Numai bine vă doresc. Salutare!